Viață periculoasă, tot în casă. Aha, nu lătra. Asta e. Nu lătra că te mușc. În lumea asta călător, să nu crezi că mi-e ușor. De când mă știu am fost conducător. Alerg să fac bani, nu sunt peștișor. Chiar dacă lumea mă cataloghează infractor, fac fapte adevărate să rămână în istorie. Frate, am intrat în 7 albane, s-au dat deoparte. Vorul meu drogatul poate să confirme. Eu trăiesc ce vedeți voi în filme. În Franța când m-au arestat, toți m-au lăsat la pușcărie. Nimeni nu m-a căutat printre străini. M-am simțit abandonat, am ieșit afară, pac, i-am vânat. Respect pentru frate din pușcărie. Numele lui e Gigi, cine cunoaște știe. Fără Facebook mafiot, trăiește din șmecherie. Omul a inventat prima cămătărie. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Mi-e fric, trebuie să mă îmbrac, mi-e foame, trebuie să mănânc. Nu te aștepta să mă umilez sau să stau la rând. Nu te aștepta să pup pe ăștia în curs, să-mi văd copiii crescând. Și nu te aștepta să strig după ajutor ca să mă vezi urcând. Am învățat să câștig pierzând. Viața, libertatea, punct. Iar dacă banii sunt primul și ultimul cuvânt, nicio problemă. O să-i facă, i-am mai făcut că e de 3 ori mai mult decât rap. E gangsta, visul oricărui puș supărat. Vrei să fii bad boy între bad stars. Tarzii, iei și bagă-le mințile în cap. Eu am trecut de faza în care trebuie să le spun cine sunt. Bani, gheață, scoate fum din pământ. Foc din aer, dau din aripi ca un șoim în picaj. Studiază viteza dincolo de limbaj. Am afaceri cu internațional borfași. Outlaw, pe lung repaus marș. Peste fan, prieteni, doar familie, frați. Toți cu pedepse, condamnări și toți înarmați. Sunt călător ca șoimul, nemuritor ca Vlad. Prin viața asta periculoasă, știind că pot să cad oricând, deci sunt pregătit să încarc. Ai mâncat, ești băiat, n-ai mâncat, fii băiat că trag. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Gangsta rap, gangsta, gangsta, gangsta rap. Doar asta știu să fac. Iauzi cum vine, stai calm, nu e pentru tine. E pentru ăia care conduc mașini străine. Țineți-vă bine, la anul ăsta e pentru mine. Eu trăiesc chiar dacă nu vă convine. Direct din Craiova, unde e frăția și mândria. Oraș periculos, se poartă războaie ca Sicilia. Cu țitari care trec la fapte, pistolari în noapte. Viață periculoasă este peste tot, frate. N-am bani de la părinți, asta trebuie să știți. Un anturaj e numai cu nenorociți. Nu lucrez la patron, nu sunt sclav de beton. Privește-mă cum fac bani la microfon. Când ești după 5 ani, nu-ți mai arde să fii golan. Ți-ai deschis mintea și ai un mare plan. Host de meserie, sătul de pușcărie. Trăiești printre mizerii la periferie. Frate, lasă-mă să spun ce simt acum și ce văd, ce aud. Ce vești vin ca miroase amor. Caut căi să uit, evit cât pot. Doamne, dacă s-ai tăi, ține-i departe de tot. Că nu răspund pentru niciunul din ei. Unii mă vor în pușcărie, alții sărac, hei. Dar am frații mei gangsta, sau cum sunt ei. Periculoși ca viața, bun răi sunt ai mei. Vin de la Târgoviște, de la turnul Chindia. Cum îi zicea odată vama, la toată șmecheria. Din România, borfași și grei știu. Eu nu dau nume că mă știu. Ei în mână vizitiu, dovada o ai. Curaj ai, e timpul să schimbăm ordinea pe care o știai. Că șmecheria tare nu e să le dai. Șmecheria e să iei de la toți, hai. Când soldatul vrea victoria și banii, treaba să complică în caz că te opui dacă ai datorii. Că facem planul să te luăm și până la urmă știi. Trăim periculos și următoarea țintă poți fi chiar tu. Știu, nu-ți dorești, nimeni nu și-a dorit. Dar am auzit că bârfești. De unde-și până unde futus familia aia moartă. Vorbești tu rău de un soldat din bandă. Un pahar pentru frații tari, milioane pentru frații tari. Bani, viață, libertate, viitor și viață. Fraierii jos, băieții tari la suprafață. Un pahar pentru frații tari, milioane pentru frații tari. Bani, viață, libertate, viitor și viață. Fraierii jos, băieții tari la suprafață. De la banda, viață periculoasă, indiferent de vreme rea, bună sau nefață. Nu vrem decât să-ți arătăm
arătăm cât ești de frumoasă, chiar dacă uneori tu vrei să credem că ești joasă. E despre viață, da, de la banda ne tot se duce, apoi ne fac periculoasă. Dar eu te salut la bine și la greu la fel. Asta e pentru frații, gata pentru următorul nivel. Unii se pregătesc să atace, alții să se apere. Noi suntem pregătiți să menținem linia de plutire și dacă se poate să evoluăm. Care nu vă convine ceva, n-aveți decât să ne sugeți. Hai, bye!